Welcome to the Language Show. Today, as usual, we are running a language experiment, testing how much speakers of Romance languages can understand Romanian without any prior study. But before the challenge begins, let's meet our participants. Hi, I'm Stefana. I speak Romanian. I'm originally from Romania, but I live in the UK at the moment. Hi, my name is Oscar. I speak Spanish, and I also have a small YouTube card channel, both in Spanish and English, if you want to check it out later. Hi, everyone. I'm Carlos. I speak Spanish, and I'm from the US. Today's episode is going to consist of 2 rounds. We will start with a fast-paced lightning round. Each participant gets 90 seconds to guess as many Romanian words as possible. Only one will make it to round 2, where things get more interactive and they will team up with another Romance language speaker to see how much Romanian they can piece together. Let's get started. The first challenge begins now with Oscar. Aliment lichid care conține apă, legume, carne. Un plato de comida. Da? Aliment lichid. Poate conține carne, apă, legume, verdețuri. Es un plato común. Da? Merienda. Da? Bistec con verduras. Nu. Aliment lichid. Mâncare lichidă. Fluidă. Ok. Un licuado, le llamamos en México. Nu. Mai simplu. Mai simplu. Conține legume, carne, verdețuri. Proteína, licuado de proteína. Nu, mai simplu. Mai simplu. Ok, paso. Ok. Un animal mic care produce ouă, zboară și are aripi. Animal mic. Animal pequeño. Da? Care produce ouă. Gallina. Time's up. You didn't score any points, Oscar. Let's not discuss this just now. Just think about the experience. We will come back to it after Carlos takes his challenge. Okay? Este un aliment lichid care conține apă, carne, legume, verdețuri, aliment comun. Ok. Es un licuado. Quizá un licuado es algo que se puede licuar en la licuadora. Nu, mai simplu. Mai simplu. Y contiene verduras, es algo, tiene carne. Da. Como una sopa. Da. Sopa. Ok. Da. Animal mic care zboară în cer și face ouă, produce ouă. Una vaca. Nu? Oh, no, huevos. Da. Una gallina. Nu, pe aproape. Algo similar a una gallina. Similar. Un pato. Nu, în general. Animal în general. Oh, un pájaro. Da, da. Ok. Ok. Un loc natural, verde, acoperit de arbori, plante, uneori râuri. Ok. Algo verde es una planta. Oh. Okay, time's up. So, Carlos, you got 2 words. Congratulations, so you're winning this round. And Oscar, now when you had the chance to listen to it for the second time, was it clearer this time? It was. Yes? It was. As soon as she said it, I was like, okay, it's a soup. Mm-hmm. So, yes. Yeah, so you just kind of drifted away into more advanced vocabulary. And for this round, we try to keep it simpler.
And I think the same happened with gallina, right, Carlos? Because you were thinking about gallina while it was just a bird. It's more general. More general, yes. I think it's time to move on to the second round. We're going to say goodbye to Oscar for now, and Carlos is going to meet us in the round 2. Okay? And for the round 2, we are joined by Agostino. Napolitana. Sì, ma allora io mi chiamo Agostino e sono nata aici, ora vivo a Brooklyn, New York. Acum va trebui să descriu cuvinte în limba română, iar vorbitorii de limba napolitană și spaniolă vor trebui să le ghicească. Primul cuvânt este un loc unde mergem atunci când suntem bolnavi, când avem o infecție, vorbim cu doctorii, vorbim cu asistentele, când vrem să ne facem bine sănătoși. Entonces se utiliza en un lugar médico, como un hospital. Da? Es como un Da. desinfectante. Da? Cum se numește locul? Cum se cheamă? Dimmelo da capo. Dimmelo da capo. Bine. Un loc unde mergem atunci când suntem bolnavi, când avem infecții, pentru a vorbi cu doctorii, cu asistentele, pentru a ne face bine. Un loc è un posto. Nu știu. ¿Es un lugar? Da. Este un loc, da? Creo que ya sé lo que es. Un loc unde ne Nu. tratăm de boli, infecții. È un posto, i medici trattano l'infezione, diciamo. Da. Scrieți pe o foaie de hârtie și explicați de ce ați ajuns la cuvântul respectiv. Allora, è un ospedale. La parola che hai capito, loc, è un posto, è un posto. E poi l'altra parola, medic. Poi, che dite, tratta. Infezione. Questa è una parola che hai capito, infezione. Loc, medic, infezione. È un ospedale. E poi quando Carlos ha detto lugar, cioè, sa questa parola. Capisci che è un posto. No, yo pensé lo mismo. Es hospital. Escuché que era un lugar. Mhm. Creo que en rumano era loc, ¿verdad? Sí. Escuché que quizá la palabra pacientes o infecciones, y por eso llegué a la conclusión de que tiene que ser algo así como un centro donde tratan a personas o pacientes. Por eso llegué a la conclusión que es un hospital. Corect? În română se numește spital. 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 Al doilea cuvânt este un aliment solid. Se mănâncă la fiecare masă. Este pufos. Se folosesc drojdii pentru a se prepara. Se mănâncă cu supă, cu unt. Aveți idei? Carlos, întrebări? Algunas de las palabras que escuché es un alimento sólido. Da? También dijiste que es hecho de masa, algo de masa. Nu. No. Este similar în română, dar nu în spaniolă. Oh, ok. Pero creo que también dijiste se prepara para comerse con sopa. Da? Un alimento sólido y se puede comer con sopa. Es algo que se tiene que usar en un horno. Da? Da. Se mete en un horno. Da? Es hecho de trigo. Nu știu. Trigo, nu știu. Trigo, ok. Agostino, idei? Sai, hai capito poco, però un alimento che si mangia cu brodo. Care este cuvântul? Un pane, forse un pane, no? Yo tengo la misma idea que Agostino. No sé si es pan. Da. Hai zis tu pane? Es Da. pan. Da. Ok. Explicați cum ați ajuns la cuvântul ăsta. Sì, vero, stavo sentendo
Carlos, perché quando dite un brodo, la soppa, allora una cosa che si mangia con la soppa è solida, è sana. Allora ci pensato al pane, perché che si mangia con il brodo, con la soppa? Con la zuppa, è un pane. Mi adivinación era pan también. Y algunas de las frases claves que me ayudaron fue que dijiste que es un alimento sólido que se prepara usualmente para comerse con sopa. Am, Eh, en cultura mexicana hay diferentes cosas que se comen con sopa. Pan eh, es uno. Hay algo que se llama tostadas, que es como una sì, è vero. Mm. tortilla más dura, una tortilla. Por eso pregunté si se hacía con trigo, porque trigo es wheat en inglés, ¿verdad? Mhm. So, el pan se puede a veces hacer con trigo. Sí, y por eso creo que esa clave de que se come con sopa es lo que me ayudó más. Corect, foarte bine. I think we can move on to the next one. Este un obiect făcut din material textil, se poartă pe picioare, ne ține cald iarna, pot fi lungi, pot fi scurți. Oh, Idei? Alane, alane, Nu știu. lana. No, non c'è. Nu, mai specific, mai specific. Oh, Carlos? Ok, Stefana, dijiste que es como textilo, así Da, como que es hecho creo que dijiste la palabra yarn. da, Eso es similar a inglés, que es yarn. nu, nu. ¿No? Este similar cu spaniola. Oh, como lana, me imagino. Lana, Nu, no. ¿no? nu. Este un sezon. Sezón. Sezon, anotimp. No, no conozco esa palabra. Anotimp de peste an. Iarna este un anotimp. Obiectul textil No. se poate purta tot anul, dar iarna ne țin de cald. Creo que dijiste que se puede usar todo el año, Da? pues, Da. y puede ser largo o corto. Creo que Da? dijiste anteriormente. Da? No sé si es como. Sí, creo que tengo una adivinación. Ce ați înțeles și explicați cum ați ajuns la concluzia asta? Allora, quando hai detto, qual è la parola che ho usato? Textile, textile. Poi quando hai detto yarn, allora oggi pensato che sto, perché oggi pensato alla parola inglese, americana. Hai detto pure un'altra cosa, hai spiegato come si usa. E che oggi pensato? Subito oggi pensato alla lana. Carlos? Sí, entonces las claves que dijiste es como algo de textilo. En inglés se diría como textile. Dijiste que puede ser largo o corto. Dijiste que se puede usar todo el año. Entonces, mi adivinación es algo como que tiene que ver con ropa, algo que se utiliza. No sé si sería como un vestido. Da? But that's not correct, though. What it is in Romanian? Oh, în Romanian pantaloni. Oh, Oh, ok. En español, pantalón. casone. In napoletano si dice casone. Si può dire pure pantalone, ma noi diciamo casone. Foarte diferit. Mm-mm. Este un vehicul lung folosit pentru a călători dintr-o regiune în alta. Multe persoane pot călători în acest vehicul lung în același timp. Poate fi electric, poate folosi aburi, are multe scaune, vehicul de transport lung. Posso parlare? Tengo un'idea. Da? Da? Allora, questa è una macchina long, grande, una macchina long, elettrica, e sta usa per trasportare gente. Allora, può essere un treno oppure un pullman. E dite che va da regione a un'altra, va a un posto a un'altra, si viaggia fra le regioni. Allora, o è un treno o un pullman, no? Eso, dijiste que es un vehículo de transporte de largo plazo. Muchas personas están ahí por mucho tiempo, creo que es lo que entendí. Puede ser eléctrico y creo que al final dijiste algo como que
que se pueden hacer escalas, como paradas. No, nu. No. Oh, ok. Nu, dar ideea este bună. E bine. Ok. E bine. Ok. Sí, creo que tengo una adivinación. You can present it now because Agostino already did. Sí, creo que es algo similar. Un tren o... estaba entre tren y autobús, pero creo que es un tren, ¿verdad? Da, este un tren. Bravo. Amândoi, da. In Romanian? Tren. Misma palabra en español. And guys, how did it go? Agostino, you first. How much of Romanian did you understand? So I would say, like every maybe fourth or fifth word, there was a key word that if I heard it correctly and thought about it, I'd say, oh, maybe it means this. Yeah, and then of course, combined with Carlos giving me more clues, like, oh, okay, I see. So, and of course, it was fun. It was very interesting. Made me think. Carlos, what do you think about Romanian? Because you also speak French and Portuguese, right? In terms of Romance language family, where do you place Romanian on the comprehensibility spectrum? If I would put a percentage on it, I would say maybe like 50% is what I understood. Not too bad, but also not the best. There were several words that had similarities, but I also found myself wondering what some of those phrases were, what some of those words. But there were really useful key words and phrases that really helped me once again making that connection between Spanish, Portuguese, French, and even English. Putting it all together helped me come up with my guesses. So it was great. And Stefana, what about hosting a challenge like this? Any thoughts? It was definitely very interesting. I didn't realize how hard it is to switch from English to Romanian when you hear so many languages around you. There's lots of words that are very similar. And if I were to say the words, I'm sure that anyone would understand them. But having to explain them and having to use so many Romanian words that have maybe Slavic origins, it's quite complicated. So I had to choose my words very, very carefully.